asta mi-a zis că nu s-a aruncă. Se mănâncă. Se mănâncă. Da. Sau dacă era Se mănâncă. Dacă era Cu vin, nu? Sau cu ce? turtă, se mânca, da. Un popor Ca la mireasă. care nu își cunoaște istoria Bravo. este Bravo. ca un copil care nu își cunoaște părinții. Eu uita Nicolae Iorga. și după aia o dau la Nu, cameră. pe ăsta nu vă dă de ce vinuță. Îi dăm numai așa să zboare sus. Să zboare. Bravo, așa. Așa, prinde-l să zboare. Îi dai foc acum? Păi nu-i dau foc, îi pun ceară. A, ca să prinzi? Pune, dă drumul la ventilator, repede. Centenarului Mariei dedicăm acest Să spectacol. prindă ăla acolo. Bravo! Vezi, papi. Bravo! Bravo, finuța! Ține pachetul. Stai mă să fei. Gabi, dacă ți-a cheile de la mașină, ai pus-o, gata, te duci pe jos mâine la muncă. Ia după la Marie rămâne. Glumesc, doamne. Bine, ți-l dă înapoi, dar trebuie să negociezi bine. A, deci mă apucat de bine. Hai, te las până la 18 ani. Dacă te rog, e mașina mea, dar te las să te folosești tu până fac eu 18 ani. Zi. Le așezat Dana bine cum trebuia cu poezii. Am le așeză. Acum îl pune la loc. Unde? Nu. Aici. Haide, pune aici. Bravo! Ia uite, mami, ce frumos stă acolo. Ia Bă, puneți-mă fata să aleagă ceva din tavă, că mi se duce bateria la telefon. Stai că-i pierd bolul. Da? Gata, mami, lasă fata. Ia la nan. Ia uite nan. Ia. Adi, lasă-l. Era de așteptat. Măi. Dă-l nanu. Dă să țină Una, nanu. mai ia, mami. 3 trebuie să Dă să țină nanu Hai, pe ăsta, nu. Ia, dă-i la mami. Ia uite nana, ia uite. Uite câte are, ia uite, mami, uite. Ce vrei tu de aici? Uite, mami, câte are. De mie portofelul ăsta Aur. și pe asta. Bravo. Hârtile, nu. Aurul l-a luat. Păi a făcut una pe aur. A, mă, nu obliga. Aur și banii. Nu banii lui tata, dă mie banii lui tata. Nu ia lui tata Lasă aurul portofelul. acolo, lasă aurul acolo, trebuie să le iei în mână. Ia-ți, ia ăla de acolo. Pieptănul, așa. Ia ăla de acolo. Păi a pus mâna pe el. Da, dar nu l-a luat în mână. Trebuia să-i leși. Păi da. Atât. Și-o luat. Păi eu la 3 lucruri. A la jucărie, portofelul. Și dea Pe de locul mână. 4. Așa. Ia la Rosy. Dacă știam. Dar bun, că acum oricum de acum le-a pe Acum, da, le ia pe toate la... Nu portofelul, băgăm gură, nu lăsați zbăria băgăm. și hoaia. Da, mami, Dar bun, oricum astea doar așa. superstiții, îți dai seama. Știi? Ia. Tu ce-ar într-adevăr, o luat în mașină, Și? o la mașină și e nebunit pe mașini, orice ar face. Dar, Maria este, și o la bani. Îi dai bani, tu vezi cum aruncă. Acum, că e mic și nu Nu știi, și bă, acum, că e mic. Deci e mic la 4 ani, duci la magazin și așa. Știi că ce alege acum, cam de astea are parte de-a lungul vieții. Pe parcurs. Mai devreme sau mai de târziu, vedere o să cumva ai se de leagă. parte de aur. Știi cum îți porni Acum- viața. Stai așa. Cum e de la Dumnezeu. Dumnezeu îți dă. normal, că știi ce, că ce-i scris poți să Aia rămâne, da. faci tu. Nu, mami, nu băg. Deci scoate din gură ăla, după să Yay! Ia, stai așa. Lasă-i mami asta, nu mânca. Nu scrii tu Scurcă el acum. acolo. Gata? Poți să sting acum? Acum putem să o prindem? Da. M-am gândit la o așa cheală în laterale și cu creastă pe mijloc. Haide, mă, hai. Gata, acum putem să facem ce vrem. Acum putem să facem ce vrem. Acum, Opa. mami, jos e păcat. Gabi, ieri am filmat botezul și mă întreabă asta, s-a uitat așa la un videoclip. Ce filmam, mă, gracilul aia? De ce vina mea? Eu filmam fata și în spate se scăpina una pe și asta repede.
Ne-a corect, s-a dus așa involuntar. Zi nu ce vrea fata. Hai zi tu nu ce vrea fata. Asta e mult. Poți să te pup și acum? Patru bănuți acolo. Poți să te pup și acum? Forma pulcii. Iuliana, mi-a luat mie portofelul, tu stai cu minte, că ți-am eu un portofel, te speri dacă îl dau jos. Gata, Gata, princesa. Hai să princesa. suflăm în lumânare. Hai să stingem Haide lumânare. tu, tati, suflă. Suflă. Hai. Tata, zi. oh, nu pune lumă. Oh, tati, Bravo! tati. Bravo, fata. Deci vreau să mănânc lumânarea aia un pic. Dacă îi dai de luat acum pe jos, nu mai zice nimic. Ce dulbătare, numai 20 de euro chiar faci, da? Ia la noi. Eh.